Astăzi ne jucăm Roblox. Roblox RC Park. Și după ce ne jucăm cu Eurofighter și o să ne mai jucăm câteva videouri mai târziu. E un Eurofighter acesta. Ne jucăm RC Park, dacă n-am spus, că nu mai țin minte dacă am spus. Mamă, dar ce agresiv sunt ăștia, cu ce viteză merg. Cu asta eu merg încet. Hai că încet, cam 60 de km pe oră. Da, să mi-au eu unul cu adevărat rapid. Mai mă joc un pic cu asta și după aceea mai iau încă unul și mai rapid. Și dacă prinde mai mult de 60 ăla care îl iau eu. Da, sigur o să prindă. O să iau două foarte rapid. Mă rog, trei o să mai iau foarte rapid. Unul de acrobații, Concordul și Airbus Beluga. Ne mai jucăm un pic cu Eurofighter ăsta și după aceea... O să-l opresc un pic ca să-l aterizez. Eu o să-l aterizez acum pe aici. O să-l aruncăm, o să-i dăm... Mama, a plecat de nebun. Unde te-ai dus, mă? Doamne ferește. Ha! O să ne luăm... nu o să ne luăm pe... O să ne luăm pe ăsta de acrobații. De la Red Bull. Extra EA400. Și acum o să ne punem la condus avionul. Deci are 82 și deja am decolat. Deci prinde mai mult decât Eurofighter ăsta. Mă rog, în viața reală e de 4 ori mai rapid de Eurofighter decât asta. Și ăsta e mult mai lent, n-are cum să prindă 80 de la oră. Asta e cu adevărat de acrobație, uitați. Uitați cum se rotește.
Mi-am aruncat avionul la gunoi. Mă, o să ne luăm belugaul cu care am făcut un videoclip mai devreme, dacă vă uitați, să vă uitați la el. Mai întâi asta și pe aceea ne jucăm cu Concordul și cu Antonovul. Că nu prea mai am timp să-mi iau Concordul. Tupolev. Nu vreau Tupolevul acum. Vreau Concordul. Haide că era pe aici Concordul. Nu vreau elicopter de să mor. Las că caut, că mă enervez. Asta, știți? Avionul acesta? Pe bune. Se cutremură pământul când trece asta, ați văzut? Să nu-ți observați, uitați. Se cutremură pământul când trece, când pleacă asta de pe loc. Când se ridică, pardon. Când se... De treaba, dar fac ce vreau eu, pot să mă arunc sau să mă și omor dacă vreau, lasă. Taci. Și acum ultimul pe ziua de astăzi este nu, vreau aici la... Nu vreau să-l șterg. Așa. Și acum îmi dă Antonovul acesta, pot să-l conduc. Îl voi conduce. Așa. Ia haideți să vedem cât prinde și asta. Ai limita lui 100. E bun. Ai limita lui 100. Nu
e o limită atât de mare, atât de mică, pardon, dar e nici foarte mare. E bună. Pentru un avion atât de mare, că el a fost distrus de ruși, nu mai știu în ce an, cred că în 2023, anul trecut. Da, a fost distrus de ruși și avea 6 motoare, era cel mai mare avion din lume. Îl am și eu o machetă pe ăsta. O machetă de avion îl am. Dacă mai vreți videoclipuri, dați multe like-uri și subscribe. Dacă mai vreți multe videouri, să spuneți cu ce vreți să mai fac. Pa!